Cred că s-ar cădea întâi să-i mulțumim lui Dumnezeu, așa cum se cuvine după cuvință, prin simbolica sau sinceră sau simpla rugăciune, slavă ție Dumnezeul nostru, slavă ție, tocmai pentru faptul că ne-a demonstrat încă o dată că El este Cel care gestionează vremurile, timpurile, să dați pe silențios în timpul, că nu vă deranjează Dumnezeu în timpul slujbii, bine, bine. Evenimentele, fenomenele naturale, și chiar astăzi citeam ceva foarte interesant, de-aia am și ales ideea cu fenomenele, când cineva spunea, vai de mine și de mine, semne apocaliptice, semnele apocaliptice despre care vorbim în Sfânta Scriptură, sunt cu totul de altă factură. În primul rând, termenul de apocalipsă nu înseamnă șanț necurățat și apă pe ogor, podeț înfundat din lene necurățat cu ani și apă pe șosea, albe de râu lăsat în abandon, și bineînțeles că apa pe unii găsește loc pe acolo să duce. Acestea sunt semnele apocaliptice ale lenii. Semnele apocaliptice ale Scripturii încep așa. Când veți vedea pe norii cerului semnul Fiului Omului, adică semnul cinstitei și de viață făcătoarei cruci, de la răsărit la apus și de la miază zi la miază noapte, acela este momentul și semnul care va arăta că vine pe norii cerului Fiul Omului. Apocalipsis înseamnă, repet încă o dată, arătare. Adică vedere. Hai să-i spunem și mai frumos. Epifanie, teofanie. Tot ce ne dorim noi. Deci vederea lui Dumnezeu. De aceea și Apocalipsa se încheie cu pace vouă, eu vin curând. Acest curând la Dumnezeu poate fi departe sau aproape prin expresia termenului Doamne, 1000 de ani înaintea Ta sunt ca ziua de ieri și ca straja nopții. Deci dacă 1000 de ani înaintea lui Dumnezeu sunt ca ziua de ieri și ca straja nopții, închipuiți-vă ce înseamnă la Dumnezeu curând. Și noi folosim expresia câteodată, am primit scrisoarea ta, ai primit mail-ul sau mesajul, e mai ușor, și am să-ți răspund în curând. Și acel curând poate însemna și o săptămână, și două, și trei, și de, dacă ne raportăm la fiecare zi despre care se spune că ar fi ca 1000 de ani la Dumnezeu, ziua lui Dumnezeu, înseamnă că avem de așteptat încă vreo 2000 de ani până ce vine sfârșitul, pentru că nu noi hotărâm semnele sfârșitului. De ce m-am gândit să mă opresc asupra acestei idei? Pentru că tot în psaltirea psalmistului David găsim scris la una din catisme, parcă 14, dacă nu o fi chiar 15, dar mai sigur 14, când spune așa, certate voi, mustrate voi și voi pune înaintea feței tale toate păcatele tale. Și n-are cine să te izbăvească. De ce lucrul acesta? Când noi depășim bunătatea și omenia și îndelungă răbdarea lui Dumnezeu, ne spune mai departe psalmistul, paharul este în mâna Domnului plin de amestecătură. Mânie și dreptate. Mânie și dreptate. Dacă după o ploaie torențială un sat este sub ape, poate fi și o mânie dumnezească, poate și pe lângă o neglijență omenească. Noi nu putem acuza cât este neglijență dacă tot ce ține de sistemul de scurgere sau irigare sau, cum îi spunem noi, sistemul funciar de a curăța locul de apă prin gârle și șanțuri sau tot ce este nevoie și apa este într-o cantitate mai mare, poate fi luată ca un semn apocaliptic, de exemplu, ingineria, cum vă spuneam și altă dată, a Japoniei. Când cu tremurul acela de vreo 9 grade,
a arătat că toată matematica înaintea lui Dumnezeu este o nimica înaintea umanității care se crede perfectă. Apele acelea de 10 metri care au venit și au șters jumătate din coasta Japoniei, făcând pământ nou și cer nou, ca să spunem așa, oamenii au scăpat cu zile care au apucat să fugă și care nu s-au stins și au crezut că acela este sfârșitul lor. S-au dezlănțuit cu tremurul care a distrus sau a produs panica și s-au dezlănțuit acele radiații uriașe acolo la Fukushima, care au demonstrat că atomul nu este în gestiunea omului, ci în gestiunea Domnului. Deci ați văzut ce mari necazuri și urgii pe care ei le-au dus cu stoicism, s-au echilibrat sufletește, au fost curajoși, sunt și un popor, într-adevăr, de un caracter neîndoielnic în ceea ce privește hărnicia, inteligența, disciplina și vigoarea de a exista acolo pe insulele cele vulcanice și pustii. Și-a demonstrat, exact cum spune psalmistul, că omul poate sfinți locul dacă vrea, dar în același timp, în momentul în care ne-am trezit, că într-o zi nu mai avem soare, dacă ne-am trezit într-o zi că nu mai avem lumină, dacă într-o zi ne-am trezit că nu mai avem aer, dacă într-o zi ne-am trezit că nu mai avem căldură, dacă într-o zi ne-am trezit că nu mai avem hrană, acele, într-adevăr, pot fi semne categoric apocaliptice. O ploaie de câteva zile, ca să-i dai știri și să spui despre ea că e apocaliptică, este un gest de lipsă de respect față de Dumnezeu și este un gest de lipsă de respect și din partea umanității, care vine permanent cu părerea personală în detrimentul părerii lui Dumnezeu. Prea mult a plouat. De ce? Că ai tu fânt de o săptămână pe ogor, dar ți-a fost de exus de mine. Prea mult a plouat, că n-ai prășit tu pe ogor. Prea mult a plouat, că n-ai sămânat tu sau n-ai arat la timp. Prea mult a plouat, că te murdărești tu pe papuci. Deci, cu fiecare insultă, pe care o facem poate câteodată în mod involuntar, nu cu mod răutăcios. Pentru că sunt ferm convins că majoritatea oamenilor vorbesc din, așa spune și Psaltirea și Evanghelia, din prisosul inimii vorbește gura. Noi avem acest talent românii să ne trezim vorbind aiurea. Și atunci, bineînțeles că Dumnezeu când se mânie, mai dă și câte o palmă, repet, mai dă și câte o palmă, și în momentul în care tot nu ne liniștim, mai dă și o încercare. Adică ne dă... Eu întotdeauna când văd o chestiune de genul acesta, o încercare din asta, zic, uite că Dumnezeu este, uite că Dumnezeu vede, uite că Dumnezeu aude, uite că Dumnezeu se trezește, uite că Dumnezeu ne arată prin semnal telegram în tip morse, aici sunt, că mai trebuie să ridicăm ochii la cer și să spunem, Doamne, miluiește. Este interesant că în fața urgiei naturii, nimeni nu cască pliscul să comenteze împotriva lui Dumnezeu, fie că își face o cruce pe ascuns, fie că tace sau se reține, fie că tace sau se abține, sau fie, cum spune în popor, vorba aceea, își păzește pielea să nu intre în gura lupului, adică în gura lumii. Dar ce este interesant, că și cel puțin sau mai puțin credincios sau necredincios, în fața urgiei naturii, scapă acea formulă. Dacă natura va vrea, natura vrea întotdeauna. Dumnezeu, de când ne-a creat și ne-a pus în univers, vrea ca omului să-i fie bine. Pe lângă faptul că ne-a făcut chipul icoanei sale
Pe lângă faptul că ne-a dat puterea să fim nemuritori, să nu murim precum porcul la Crăciun, pe care îl tai, îl pui în covată, îl mănânci și a uitat de el că a existat, nouă ne-a dat un suflet cu care mergem în fața măreției Lui, să primim și o odihnă veșnică, și o bucurie veșnică, și o lumină veșnică, și o stare veșnică, și o lucrare veșnică, și o ierarhie veșnică. Deci nu murim așa la întâmplare, alandala. Pe lângă faptul că ne-a făcut rațional să ne deosebim de celelalte făpturi și chiar să le folosim în folosul nostru, că de-aia ții găina să-i mănânci un ou sau capra să-i iei un litru de lapte sau grădina să o jumulești de zarzavat, în favoarea noastră a pus Dumnezeu această rațiune și inteligență folositoare, pe care cineva ar putea comenta și a spune, dar ce bă, era grădin de zarzavat de când s-a făcut pământul? Nu. Pământul este o imensă magazie naturală de bogății pe care omul în timp le-a descoperit în raport de gusturile sale, sensul și folosul tuturor lucrurilor. De ce pune oare gospodina cimbru în friptură? De ce pune usturoi în murături? De ce pune sare în murături? De ce punem sarea în mâncare? De ce punem pătrunjelul? De ce punem țelina? De ce punem ardelul? Vezi, gustul te învață tot felul de invenții care la rândul lor cândva vor fi fost brevetate de vreo oarecare gospodină de-a lungul istoriei omenirii și care până la urmă au ajuns celebrele rețete culinare în care noi ne-am învățat să mâncăm sofisticat și să fim interesanți pe ce? Pe seama naturii lui Dumnezeu. La țară, dacă gospodina e simplă și nu are atâta cultură, trântește un boș de cartofi și îi pune o mână de agrișe, de struguri cruzi verzi și îi dă gustoac. Și e așa de fericită și mănâncă și așa de bucuroasă. Dar unul care e civilizat și a descoperit delicatul și magicul și secretul gustului și borșul de pui și gospodina bunicii și așa mai departe, spune, a, ce sărăntoce, o să nu crești borș cu struguri. Ei, fie că e acreală naturală, fie că e acreală artificială, făcută din sinteza chimică, viața ne demonstrează că uneori bate filmul prin faptul că cel simplu, care nu complică viața, trăiește mult și sănătos, iar cel ce își complică viața, îl mai enervează și pe Dumnezeu și trăiește puțin și stresat. Spunea o stimabilă doamnă, care există și azi, părinte, nu v-aș dori să trăiți măcar un an în oraș, să vedeți ce înseamnă viața de oraș. Pardon, sora mea dragă, nu te ține nimeni în oraș cu silă. Vinde imobilul, sau cum se numește, apartamentul, du-te la țară și miroase iarba verde, calcă printr-o baltă când plouă, calcă pe iarbă verde, ascultă cum miorlă pisica, cum bate vântul, vântul prin crengi, ce miros are ceapa în grădină, ce miros are o floare de măr, și ai să-ți refaci sistemul nervos neuronal pe care l-ai distrus între tramvai, servici, piață, ușa la bloc și hodorul la geala în cap de la vecină. Vrei viață artificială? Trăiești viața artificială. Vrei viață naturală? Ce fac pusnicii? Se retrag în cea mai mare văgăună din fundul muntelui, pun două brațuri de cetene jos, trei poale mari de frunze, aprind o lumânare din său sau fac ceva, o umbră de lumină și bagă psaltire. Nu o să poată fi toată lumea pusnică, că spune Sfântul Vasile cel Mare, nu a tuturor pustia, nu a tuturor căsătoria, nu a tuturor viața de obște, nu a tuturor liniștirea, nu a tuturor isihia, fiecare în rândul cetei sale. Dar în momentul când te înhami la un lucru, Evanghelia vine și te învață. Potrivește bine când vrei să faci ceva, ca nu lăsând lucru pe jumătate nefăcut, să râdă cei din jurul tău de tine că ai început și ai lăsat lucru neterminat. Și noi avem și o vorbă populară în popor.
Nu te încurca acolo că e om de nimic, tot ce a început n-a terminat. Vedeți? Se pare că despre omul care vrea mult și, nu, și poate puțin, ar trebui să ne punem întrebarea dacă el știe ce vrea. Și este una din cele mai grele întrebări pe care obișnuiesc câteodată să o pun la spovedit, după ce ascult câte o poveste din asta insipidă, cu o mie de greutăți, că te și doare sufletul când îl asculți pe om de necazurile lui, prin câte trece, și întreb, dar de, totuși de ce te-ai băgat în toate astea, dacă e așa de rău? Da, de ce era să fac? Am încercat. Ai încercat. Dar n-ai făcut?